ce scurță, poți să ai mândre 100. Alta mai bine sărută. Poți să ai mândre 1000. Tot alta îmi place mie. Poți să ai mândre 100. Bageți la Balusan din Balusan. Da, astea sunt faine melodii. Fără oprire și de joc. Normal, că e președinte una între alta. Băgăm 4-5 din astea, gănești 4-5, că merem pe potoliu. Dar nu putem să băgăm ca... Care? Ăsta poate fi telefonul? Da, nu trebuie să mă ajut, da. Gata. Barosame, barosame, două milioane, ai pus că am toată șopșunea de vără. Dacă te crezi parosan, angajează-ți particular, să stea acasă, te păzărească, nimeni să nu lovească. Barosane, barosane, două multe milioane, ai pus că am automată și-o femeie adevărată. Barosane, barosane, două multe milioane, ai pus că am automată și-o femeie adevărată. Și cu dedicația specială pentru Sergiu din Șaieș, se terminează să răspundă imediat. Dacă crezi fără frică să te bani muzică, ca să facă toți toșoștii ca-o valoare barosanii. Dacă
la la